Hai să vedem ăsta. Amestrad. Nu știu ce este. Bă, îl pun pe 4. Francisco. 6. 3. Barcelona. 5. El Mexico. 7. Nu. Paris. 2. 9. Londra. Bă, eu zic că m-am descurcat. Revenim cu a doilea. Am venit cu a doilea cu câine acum. Ia să vedem. Bă, wow, cred că e. O să-l pun pe 6 că mușcă. Mama, dar numai tu, wow, ăsta 7. Da, au 4. 5. 3. Ăla parcă e de la de armată. Ăla de pe 2. Nu știu. Poate unul. Cred că și la asta cred că m-am descurcat. Nu știu, ăsta cred că e de armată. Comentarii. Unul cred că e de armată sau 2. Cred că. Da, uite, ăla care l-am pus pe locul 3 e fain rău. Și ăla care e pe locul 2 e fain rău. Pa. Revenim cu al treilea. Bine, acum nu e pe note și... Trece curte. Trece în așa. Trece în curte, Atena. Băi, dar ce are, mă? Ce care la domnul cu asta? Atena. Mamă, dar ce pisica asta, vere? Era mai cute. Ce are doar pe ea? Îmi place pisica aia. De ce am ales-o? Mama, cred că doar la filtrul 3 se termină totul. Frate, nu se mai termină. Până se termină, fac așa. Da, hai că eu mă bag în spate cu copiii și ea stă că poate umblă pe GPS mai... Cine? Ana. Dar asta! Și asta în față și cu toate